Salut! Sunt Cătălin Vâșcu, prietenul dumneavoastră. Bine ați revenit la deliciile lui Acto. Ce să vă spun? După o tevatură uriașă, cu un bolnăvit de COVID, cu șunca care, mă rog, șunca cea pe care am filmat-o în primul video, s-a împuțit. Ce să mai... O întreagă tevatură. Am reușit să revin la dumneavoastră și cu partea a doua. Am refăcut șunca, bineînțeles. Așa cum v-am povestit. Deci într-o cutie mare se pune sare. Pe patul acela de sare vom pune șunca spate în spate, șorici în șorici, pereche 2 câte 2. Umplem de sare, din când în când, timp de 10 zile, controlăm să vedem dacă există zeamă. Dacă există zeamă, o înlăturăm și punem din nou sare, astfel încât să existe sare uscată, nu sare umedă. Șunca își va trage câtă sare dorește ea, nu mai mult, nici mai puțin. După ce s-au terminat cele 10 zile, există varianta numărul 1 prin care putem face șunca. O desărăm, o ținem o oră, 2 la desărat și pe urmă varianta numărul 1 este să o crestăm cu cuțitul pe spate, astfel încât să formăm o tablă de șah. Și există varianta să o fierbem într-o saramură, astfel încât ea va deveni șuncă fiartă, bineînțeles, în saramură. Există o variantă foarte plăcută în care fierbem această șunculiță în zeamă de varză. Ce gust, ce gust! Și pe urmă, după ce o scoatem de acolo, o umplem de paprika și de usturoi. Fua! Minune! Da? Băgăm paprika și usturoi prin toate găuricile și pe față și pe spate și, da? Și pe aici. Bun. Sau există varianta numărul 3, în care am scos șunca de la bolul cu sare, am ținut-o un pic la desărat, pe urmă am scos-o și am băgat-o în afumătoare. Fiecare cu afumătoarea lui, eu v-am adus-o pe a mea, nu contează, nu fac publicitate. Frumos, o băgăm, eu am folosit lemn de fac, câte 3 ore, timp de 3 zile, da, asta l-a afumat și am reușit să fac, asta e șunculița pe care o mai am, și voi face din nou, voi pune la afumat. După ce am afumat-o, uitați ce culoare frumoasă are, nu i-am făcut absolut nimic, da, decât după ce am afumat-o, am presărat-o din nou cu sare și am băgat-o la congelator. Deci cam asta este cu șunca. Dacă aveți întrebări, lăsați în comentarii, voi reveni la dumneavoastră cu orice informație aveți nevoie, cu timp, cu ce folosim. Uite, pe paprika, apropo de asta, am aici un condiment foarte fain. Uitați-l, să vi-l arăt. Da, un condiment din paprika, frunze de chili, sare, cimbru, oregano, piper. O să vă scriu în detalii dacă doriți să știți ce anume conține. Este un condiment pe care pur și simplu, după șunca pe care ai tăiat-o de pe porc, pur și simplu poți să presari pe șuncă. Uitați, și va deveni o chestie roșie, o șuncă minunată, cu un zumel, cu un miros foarte, foarte fain și, bineînțeles, pusă un pic la afumat sau la uscat. Este o șuncă magică, da? Deși puteți folosi la afumat și acest condiment, să-l puneți acolo când afumați. Recunosc că v-am adus acest mix de condimente, pentru că următoarea mea șuncă va fi făcută așa voi. Deci după ce scot de la saramură, pun acest mix de condimente, sare, oregano, piper, paprika, un paprika care se miroasă foarte fain, cimbru și multe altele. Vă scriu dacă doriți să știți care e rețeta. Și după aia o bagă la dânsa, va fuma 3 zile câte 3 ore. Gata, vă pup, vă iubesc și mă bucur foarte mult că am reușit să vă fac această filmare. Aștept comentariile voastre. La revedere, ceau!